Asociația Pastel, alături de Clinica Medicali și Asociația Medicali, au organizat astăzi evenimentul proiectului Secret Donor, ediția a doua. În ce constă acest eveniment? În organizarea unei colecte mobile de donare de sânge. Este primul proiect al Asociației Medicali și ne bucurăm tare mult că am putut să ne alăturăm cauzei și împreună cu Asociația Pastel putem să dăm înapoi comunității. Valorile noastre sunt comune și ne bucurăm tare mult că am putut să ne unim forțele pentru acest proiect. E într-adevăr o atmosferă de comunitate și solidaritate. În primul rând, aș vrea să mulțumesc Asociației pentru această organizare impecabilă și totul a decurs conform planificării. Persoanelor care nu au donat niciodată, le-aș recomanda să doneze de minim 4 ori pe an, deoarece donarea de sânge este foarte bună pentru organism, cât și pentru salvarea altor vieți. Persoanele care vin la donarea de sânge ar trebui să mănânce ceva înainte, de preferat ceva mai slab în grăsimi, să consume foarte multe lichide, apă, ceai, cafea, în funcție de fiecare persoană. Și persoanele care vin ar trebui să fie clinic sănătoase. În primul rând am organizat și eu la rândul meu o campanie de donare de sânge și realizez cât este de important, deoarece doar 2% din oamenii din țara noastră donează, iar nevoia de sânge este mult mai mare. A fost pentru prima dată și mă bucur foarte tare că în sfârșit am făcut acest pas. Până acum am fost în spatele acestor campanii, dar acum în sfârșit sunt și eu o donatoare. Nici o lună fără o faptă bună.